Cade ploaia pensărate, cineva la ușă îmi bate. Bătea și striga pe afară, măicuța mea de la țară. Ce faci, mamă, sărut mâna, ce vânt te aduce acum? Pe o vreme așa ploioasă, hai, măicuță, intră-n casă. Ce faci, mamă, sărut mâna, ce vânt te aduce acum? Pe o vreme așa ploioasă, hai, măicuță, intră-n casă. Adu-nu scaun aici, că-s multă răpiu pinci, mă. La tine-n casă-i frumos, să nu murdăresc pe jos, mă. Apoi lacrimează mama și se ștergea cu năprama. La tine-n casă-i frumos, să nu murdăresc pe jos, mă. Apoi lacrimează mama și se ștergea cu năprama. Gheorghiță lui Petrică are cu mașină mică, avea drum aici spre tine și m-a luat și pe mine. Că departe, mamă, stai, semne de viață nu-mi dai, mă. Nu știam cum te descurci cu nevasta, cum o duci. Că departe, mamă, stai, semne de viață nu dai, mă. Nu știam cum te descurci cu nevasta, cum o duci.
ți-am aduce aici în târnă niște vin, niște slănină și pâine coaptă pe vatră, cu mâncai acasă odată. Niște uni, niște necaci, că-i viața grea la oraș, măi. Nu rămân la voi, măicuță, că mă duce acasă Gheorghiță. Unde putea să fie acasă când o fi la Parastas, măi. 7 ani de-a cu trecut de la bietul taică-tu, măi.